Căpoi, capus, capau. Mulțumesc. Hai că poți. Data viitoare. N-a fost să fie azi ziua ta cu noroc, Marisa. Mulțumesc. Mulțumesc și eu, Marisa. Împreună, chiar și joaca e mai bună. Adună 5 pliculețe SpongeBob sau 5 puncte în aplicația Carrefour și primești pe loc 50% reducere la plușurile reversibile din colecție. Cumpări Coca-Cola la 14,95 lei pachetul, dar și Nutella la 16,99 lei și primești câte un pliculeț SpongeBob. Carrefour. Kaufland Card sărbătorește 5 ani de lucruri bune, iar Strumfii se alătură aniversării cu o mulțime de premii și surprize pentru tine. Fă cumpărături de minimum 400 de lei. Scanează Kaufland Card, primești pe loc un Strumf și ești înscris în tombola aniversară. Kaufland. Nimeni nu poate rezista unei pauze savuroase cu Milka Choco Brownie. Prăjitura Milka, ciocolată tandră, prăjitură delicioasă. Cumperi mai mult, plătești mai puțin și profiți din plin. Între 12 și 18 iulie, la Metro găsești Fragedo piept de pui dezosat fără piele, congelat de la 22,99 lei kilogramul. Metro, succesul tău e afacerea noastră. Luna asta e un hit, găsești prețul cel mai mic și la tot ce am visat, dragostea trece prin stomac. Știi că e timpul să o ajuți la cărat când la noi ai înghețată Nirvana, pepene verde și curățitor cu presiune Black & Decker la cel mai mic preț garantat. Carrefour. Prieteni, mi-aș dori o orchestră extraordinară, un studio uriaș în care să aduc toți românii buni, toți artiștii și colegii mei dragi, toți oamenii de nădejde care ne dau speranță. În ei cred, pe ei îi iubesc. Și pe mulți dintre ei îi am alături în sezonul 10 aniversar, drag de România mea. Merită să-i vedeți. Sunt Paul Suruciu Fuego și este o bucurie să fim împreună la televiziunea română. 106,3 MHz, 3